Știi cum e când ai gripă? Ai febră 39, dar simți că ți-e frig. Așa sunt eu acum, fierb și tremur în același timp. Doar că nu e de la gripă, e de la guvern, care s-a gândit atât de serios la problema salariului minim european, încât a făcut rahatul praștie. Explicit de la Declic. Află ce nu vezi la televizor. Care e faza cu salariul minim european? Uniunea Europeană vrea să ajute cetățenii să trăiască decent din salariul minim. Acesta va fi diferit în fiecare țară pentru că minimul în unele țări e mai minim decât în altele. Formula de calcul super științifică și complexă pe care vrea să o folosească guvernul nostru pentru a stabili noul salariu minim este salariul mediu național împărțit la 2. Dintre toate variantele, ai noștri au ales-o pe cea mai greșită. Haideți să facem calcule. Pentru acoperirea nevoilor de bază, un român are nevoie lunar de 3807 lei, în mână sau în buzunar sau pe card. Asta e suma minimă de care ai nevoie pentru a trăi decent o lună în România. Coșul minim de consum, cum se mai numește. Și pentru că românii au nevoie de această sumă, guvernul vrea să ia salariul mediu de 5079 lei și să-l împartă pe din două. Deci românii au nevoie de 3807 lei, iar guvernul le dă 2540. La momentul de față în România, salariul minim acoperă doar jumătate din nevoile de bază ale unui român, sau ungur, sau turc, sau sas, sau machedon. După recalcularea salariului minim, situația va fi mult mai cam la fel. Vorba lui Caragiale, să se recalculeze salariul minim, dar să nu se modifice prea mult. Mă rog, am citat aproximativ. Partea bună e că formula de calcul nu trebuie să rămână așa. Salariul minim se poate corela cu coșul minim de consum. Dar pentru asta trebuie ca guvernanții să știe că au greșit grav. De asta suntem noi aici, să punem presiune pe ei să facă lucrul corect. Să le stricăm calculele, ca să zic așa. Dacă ești de acord, dă like și share la acest clip. Și dacă n-ai făcut-o deja, semnează petiția pentru un salariu minim decent. Găsești link în descriere. Explicit de la Declic. Află ce nu vezi la televizor.